Într-o țară îndepărtată, făcea ravagii o molimă numită Moartea Roșie. Era atât de contagioasă, încât nu dura mai mult de o jumătate de ceas ca simptomele să capete complicații fatale. Care să fi fost această misterioasă boală? Necruțătoarea boală poate să fi fost variola sau tuberculoza și reprezintă temelia principalei teme a povestirii, implacabilul destin uman în fața morții. Arogantul prinț Prospero, stăpânul ținutului, trăiește cu capul în nori și are iluzia că averea îl va proteja de îngrozitoarea molimă care chinuia poporul. Însuși, numele său simbolizează luxul și satisfacția unei vieți fără griji, în contrast cu sfârșala care cuprinsese satele din jurul castelului, căci prințul locuia acum într-una dintre stărețiile sale fortificate, străjuită cu ziduri trainice și porți zăbrelite. Are deplină încredere în mediul aseptic al domiciliului său, unde nicio muscă n-ar fi putut străpunge complicatul sistem de securitate. Și, ca să arate cât este de viteaz în plină pandemie, se hotărăște să dea o extravagantă petrecere, chiar în apropierea satelor prin care moartea plecase să cosească trupurile țărarilor. Cuvântul masca din titlul original face trimitere mai degrabă la mascarada organizată de prinț, un fel de bal mascat și nu neapărat la purtarea unei măști de către moartea personificată. Când invitația la petrecere fu lansată, 1000 de prieteni nobiliari apărură de niciunde. Prințul a coordonat el însuși toate detaliile organizatorice. A făcut stoc de hrană și de băutură pentru mai mult timp, a adus comedianți pentru asigurarea bunei dispoziții, a pus paznici înarmați pe metereze, a sigilat toate ușile și, nu în ultimul rând, s-a ocupat de designul interior al celor 7 încăperi din casa sa. Fiecare avea o culoare distinctă. Prima era albastră, a doua vișinie, a treia verde, a patra portocalie, a cincea albă, a șasea violetă, iar a șaptea, care era și cea mai specială, era neagră. Camerele nu erau dispuse rectiliniu, după cum era specificul lor în vremurile de demult, ci erau aranjate întortocheat, ca un labirint, sporind efectul claustrofobic al invitaților și îngreunându-le o potențială evacuare ordonată. Există mai multe niveluri de interpretare și ragul de camere se întinde de la est la vest, indicând direcția deplasării soarelui pe bolta cerească sau curgerea firească a etapelor vieții de la naștere până la moarte. Iar ultima încăpere seamănă cu anticamera morții, căci era înfășurată ca într-un giulgiu în perdele negre, groase și prăfuite, iar ferestrele cu vitralii aveau culoarea sângelui. Când lumina zilei străpungea interiorul salonului, dădea un înfricoșător aer de criptă. Această cameră, care era situată cel mai la apus, avea ca mobilier un sinistru orologiu, a cărui oră exactă reverbera prin toate celelalte încăperi și băga invitațiilor fiori pe șira spinării. Muzicanții din orchestră își opreau arcușurile de fiecare dată câteva clipe, înghițind în sec. Semnalul sonor al înfricoșătorului orologiu hărțuia auditiv petrecăreții, din oră în oră, amintindu-le de proximitatea morții. După ce clipa funestei amintiri trecea, acordurile muzicale împânzeau iarăși toate colțurile castelului. Prințul Prospero se comporta ca un adevărat anfitrion. Somptuosul său pas traversa toate încăperile dus și întors, se asigura că toată lumea se distrează. Își pusese toate finanțele în joc pentru a ieși o petrecere pe cinste, cu accente extravagante și zorzoane fistichii, în cel mai pur stil romantic. Dezmățul teribil se apropia de apogeu. Podeaua saloanelor semăna cu cea mai formidabilă prezentare de modă.
unde cei mai excentrici creatori își dăduseră concursul. Soarele se ascundea treptat în spatele unei culmi și mănunchiul de raze care lumina cea de-a 7-a cameră se făcea tot mai subțire. Întunericul ultimului salon începu să devină tot mai înspăimântător. Niciun invitat nu-i mai călca pragul. Toți se retrăseseră la o distanță sigură. Dintr-o dată, orologiul bătu miezul nopții. Murmurul de fond se opri, muzica încetă, invitații începeau să conștientizeze tot mai mult lumina candelabrelor și cât de întuneric se făcuse afară. După ce bătăile ceasului amuțiră, un fior traversă prima încăpere. Câțiva invitați începură să se uite mai cu luarea minte la unul dintre ei. Era o arătare bizară care, deși mascată după tema petrecerii, băgă jungluri în inimile celor care o văzuseră primi. Oamenii începură să vorbească între ei îngroziți. Un freamăt se prelinse de-a lungul camerelor ca un gând rău care începu să strice însuflețirea tuturor. Când îl priviră mai bine, văzură că era înfășurat într-un linsoliu stropit de sânge, avea înfățișare cadaverică și, cel mai important aspect, nu se afla nici de cum pe lista invitaților. Musafirii se retrăgeau dezgustați din calea străinului care răspundea un miros pestilențial. Acesta părea că are un plan bine stabilit și porni în pas triumfător prin labirintul celor 7 saloane. Șeful securității îl informă pe prințul Prospero despre groaznica intruziune. Furia prințului nu cunoscu limite. Cât de bine se îngrijise de securitatea locului și totuși aceasta fusese compromisă. Strigă după străini ca să se oprească. Niciun om nu îndrăzni să pună mâna pe el. Toți se lipeau de pereți, lăsându-i cale liberă până în camera neagră. Prințul, care era un voinic și jumătate, călit în luptele corp la corp, trase un pumnal și începu să alerge cu gânduri deloc pașnice după musafirul nepoftit. Unii invitați începură chiar să-i plângă de milă intrusului, gândindu-se la ce o să-i facă musculosul prinț. Mirositorul Hoyt se întoarse să-l înfrunte pe prințul care venea răgnind. A avut loc o scurtă încleștare, care se finaliză cu zgomotul înfundat al corpului lui Prospero căzând pe covor și cu clinchetul pumnalului izbit de podea. Mulțimea sări în ajutorul gazdei și tăbărâ cu pumnii și picioarele pe musafirul bandajat. Când grupul se opri din ciomăgeală, se dădură un pas în spate și ridicară de pe jos doar un giulgiu sfâșiat și murdar de sânge închegat. Spaima se revărsă peste toți cu puterea unui val. Deznădejdea le coborâ în suflet când realizară că străinul era, de fapt, chiar moartea roșie. Acesta își scoase coasa cea ascuțită și porni la seceriș. Musafirii se prăbușiră unul câte unul în interiorul zidurilor acestei fortărețe atât de bine păzite, punând capăt acestei mascarade. Carnavalul se termină astfel cu un carnagiu, subliniind ideea că sfârșitul vine până la urmă pentru toată lumea, fie că este stăpânul ținutului sau un simplu țăran.